Întinde un pic spre el. Din spate o ai făcut hai să ne ocupăm direct de fiecare de... mai lasă câta banda noastră. Voi și zona asta. În zona asta ne spare cu 6 de zona de spate. Dacă să fie ok. Și acum vom părând fiecare mașină. Ionuț! Mai e un 6 aici, să nu uiți de el. Bine, vă rog, ce s-a întâmplat? Am fost solicitat să intervin la un accident rutier. În acest accident rutier au fost implicate 5 autoturisme, 3 victime au fost transportate la spital de către ambulanța SAJ și SMUR, dintre care 2 copii și un adult. Vă rog să vă prezentați. Plutonen ajutant șef Dancea Flavius.